știu că sunt oameni care merg după teren. Pe munte, Evanghelia ca pe munte. Când ești în adunare și când dezmățui la culme și când stricăciunea e la culme în adunare, o dai așa ușurel ca să nu te strici cu conducerea, să nu te pui deoparte și să nu te alegi cu prigoană. Vreau să spun în ziua asta, sunt convins de un lucru. Purtându-te frumos cu păcatul, păcatul ăsta nu se va purta frumos cu tine și cu casa ta. Vine ziua când păcatul, când Sodoma, când stricăciunea din poporul în care ești și care o mângâi așa și o accepți, îți va distruge viața și familia. Uitați-vă la Lot, spune Biblia, că omul ăsta era neprihănit, scrie că e neprihănit. Ba chiar în Noul Testament amintește că neprihănitul ăsta Lot își chinuia sufletul în fiecare zi cu privire la lucrurile pe care le vedea și le auzea. Și am putea să spunem, ani de zile Lot a rezistat în Sodoma, a fost neprihănit, nu spune Biblia că a păcătuit, nu spune că în casa lui s-ar fi întâmplat lucruri unele sau altele. Dar ar vrea să privim la lucrurile care s-au întâmplat până în final în viața acestui om și în familia lui. Spune Biblia, nu putea să-i dea Dumnezeu dacă era un om care era neprihănit, așa cum zice Biblia. Să-i fi dat Dumnezeu un vis într-o noapte și să-i fi spus, Lot, te-ai așezat foarte ușor lângă oamenii ăștia, nici nu te-ai interesat ce-i cu ei, te-ai pus vecin cu ei. Până la urmă dorința aceasta de viață civilizată, de viață de oraș, copiii trebuie să meargă la școală, să-i ridici sus în societate, te-o făcut și a intrat în Sodoma în mijloc cu oamenilor nelegiuiți. Și acum, fă bine dacă vrei viața și vrei salvarea familiei tale, ia-ți tot ce mai ai pe lângă tine, familia, și pleacă de aici din Sodoma pentru că vine nenorocirea și vine prăpădul. Auzi, o trebuie să-i ducă. Când s-a dus la Sodoma, nu l-a dus îngerii de mână să-l ducă până acolo, să-l așeze lângă Sodoma. Dar Biblia spune că când a trebuit să-l scoată din Sodoma, au zis că maică a trebuit să le iei niște îngeri de mână și să-l scoată afară din cetate. Legături acolo. Au zis, doi gineri de-a lui, și să înțelege că și două fete de-ale lui, au rămas în Sodoma pentru că la gineri au zis, o crezut că glumește când le-a spus că vine focul peste Sodoma. Aia s-a nenorocit acolo. Îmi pun întrebarea partea materială, motivul pentru care, de fapt, Lot s-a dus în Sodoma, adică vecin cu Sodoma. Când s-a despărțit de Avram, spune Biblia că Lot s-a uitat spre câmpia Iordanului, care era... Acolo era și Sodoma și Gomora, cetățile câmpiei care erau foarte înfloritoare și spune cuvântul lui Dumnezeu că au văzut-o ca o grădină a Domnului, adică au zis cam așa, aici binecuvântare, aici Dumnezeu cu noi, aici să vezi ce ies. Avram o să rămâie pe munte, cine știe, o să-i moară oile, o să se întâmple ceva cu el. Întreb eu din toată... Ideea asta, din tot ceea ce Lot a crezut pe partea firească a lucrurilor, că va fi binecuvântat, că îi se vor înmulți turmele, că va fi mare propășire, ce a putut să scoată din Sodoma? A putut să scoată ceva din Sodoma? Nu a putut să scoată nimic. Și Biblia spune că a ieșit cu mâinile goale, deci nu a putut să ia nimic cu el din Sodoma. Dumnezeu i-a spus, scapă-ți viața, ești tu și familia ta și scapă-ți viața de aici la munte. Nevasta lui Lot nu a putut să se rupă de legăturile pe care le avea în Sodoma, măcar că i-a spus Domnul, a fost convinsă că i-a spus Dumnezeu de toate lucrurile astea. Și a zis, pe drum, Dumnezeu a dat porunca să nu se uite înapoi, ea nu a rezistat să nu se uite, s-a uitat înapoi și s-a distrus și nevasta. Au rămas două fete cu el, pe care Lot, la urma urmei, le-ar fi dat la sodomit să-și bată joc de ele, numai să rămâie el cu cinste, că în casa lui cine intră e în regulă și un om la locul lui și un om de treabă. Știți că le-a spus că le dă. Da. Să facă ce vor cu ele, auzi, neprihănitul. Da, să nu se atingă de ingeri. O zis să nu se atingă de oamenii care au venit la el, dar pe fete le dă să facă ce vor străcața aia cu ele.
o plecat cu fetele, Lot intervine cu modificarea ceea ce a zis Dumnezeu, că Dumnezeu a zis, du-te și scapă-ți viața la munte. Și îngerul i-a spus foarte clar, a zis, nu fac nimic aici până n-ajungi acolo. Lot a zis, nu pot. Lasă-mă să intru aici în cetatea asta, în Țoar, că e o cetate mică, spunea el, și că nu pot să ajung acolo la munte unde spui. Dar îngerul i-a spus foarte clar, până nu ajungi acolo, nu fac nimic aici. Bineînțeles, a intrat în Țoar și din Țoar a plecat în final spre munte. Sodoma o ars cu toți oamenii nelegiuiți. Dar duhurile din Sodoma, să știți că n-au ars. Au urmărit viața lui Lot și familia lui și până acolo sus pe munte și acolo reușit să-i trântească și pe ei în mocirlă. Vreau să spun în ziua aceasta, când Dumnezeu a zis, depărtează-te de oamenii aceștia. Când Dumnezeu a zis, să nu zici bun venit oamenilor acestora. Când Dumnezeu a zis, să nu mergi împreună cu ei în lucrare cu oamenii aceștia. Pune o întrebare, să spunem așa, un prezbiter într-o adunare. Ești prezbiter în adunare și păstorul e cu plajă, cu programarea familiei, cu tabere creștine pentru tineret, e de acord cu curbia, e de acord cu destrăbălarea și tu ești prezbiter și lucrările le faci împreună cu fratele păstor. Întreb eu, spui adevărul așa cum e scris? Că dacă l-ai spune cum e scris, ori te dă afară, ori te pune deoparte cu termen nelimitat. Dar pentru că acolo închizi gura și zici bun venit, tacit așa, fără să spui, gândind că tu și casa ta, auzim frați care spun, eu și casa mea să trăiesc pocăința, Domnul nu m-a pus să am grijă de altele. Bine, bine, tu spui în felul acesta, dar vrășmașul care domnește în adunare acolo și care își împlinește planurile lui și lucrările lui cu are cu cine și are unde, ăla nu te va lăsa liniștit pe tine și casa ta. Ăla nu te va lăsa liniștit pe tine și casa ta. Nu-i așa? Experiența oamenilor care au trăit în felul acesta este aceasta. Ne uităm în adunările în care trăim oameni care altădată spuneau adevăr, oameni care altădată sunau din trâmbiță de slujit. Astăzi nu mai pot să facă lucrul acesta. Totul e bine, toți sunt cu Domnul, toți merg în împărăția lui Dumnezeu, să avem îngăduință, să avem răbdare. Chiar dacă călcăm în picioare Evanghelia, chiar dacă se vede clar și de sfârșit că desfințăm cuvinte din Scriptură, spunem Domnul cu noi și mergem înainte. Și Biblia ne-a spus foarte clar, Dumnezeu este cu noi când suntem cu El. Fiii lui Dumnezeu sunt acei care împlinesc ce-o zis Dumnezeu în Scriptură, lăudat să fie Dumnezeu. Nu? Nu toată lumea. Fiii lui Dumnezeu sunt acei care împlinesc voia lui Dumnezeu. Amin. Avem o altă experiență, să spunem așa, din Sfânta Scriptură, casa lui Eli. Nu scrie Biblia și nu obiectează nicăieri în cuvânt că Eli ar fi avut probleme el personal înaintea lui Dumnezeu. Dumnezeu l-a recunoscut ca preot, ca mare preot și în momentul când a primit prorocul acela și i-a vorbit, a zis, n-am vorbit eu casei tale, nu m-am descoperit eu casei tatălui tău. Nu te-am pus eu să faci slujbă în lucrarea mea. N-am arătat eu bunăvoință față de tine, față de casa ta. Și îi impută Dumnezeului Eli și spune, cum se face că vă îngrășați din darurile mele, din jertfele pe care trebuie să aduce înaintea mea, le nesocotiți, le călcați în picioare? Și cum se face Eli, tu care ești mare preot, că cinstești pe copiii tăi mai mult decât pe mine? Întreb eu, era în cunoștință Eli de ceea ce făceau copiii lui? Da. Era în cunoștință, Biblia spune un pic mai înainte, că el a auzit, a fost pus în cunoștință de tot ceea ce făcea copiii lui. Și ce-a făcut? O altă metodă de nimicire pe care o folosește vrășmașul. Să spunem așa, ne-a trimis Dumnezeu să spunem adevărul,
Când ajungem la cei din casa noastră, nu mai putem să spunem adevărul. Nu? Deci te-o trimis Dumnezeu să spui adevărul, să faci slujbă, să suni din trâmbiță de slușit, poate suni în fața la mii de oameni. Și când e vorba să vorbești în casa ta, în familia ta, cu cei din casa ta, nu mai poți să faci lucrul ăsta. Vreau să spun, în ceea ce privește lucrarea, slujba, Dumnezeu nu a obiectat cu privire la el personal că avea vină înaintea Domnului sau că avea probleme în care nu a trăit înaintea lui Dumnezeu. Dar din pricină că nu a avut puterea și autoritatea să puie la punct în lucrarea lui Dumnezeu ceea ce trebuia pus la punct, rânduiala pe care trebuia să o facă în lucrarea lui Dumnezeu, el o trebuie să plătească împreună cu toată casa lui. Nu spune Biblia că el o păcătuit așa cum o păcătuit fiii lui, dar pentru că nu a avut puterea să facă rânduială în lucrarea lui Dumnezeu, o plătit împreună cu oamenii nelegiuiți din casa lui într-o zi prețul neascultării. Nu-i așa? Frate, care să spunem așa, descoperi păcate de curvie. Frate care vorbești concret la obiect de una de alta. Și când e vorba în casă la tine, în familie la tine, frate Eli, nu contestă nimeni că nu ești preot. Dar dacă ești preot, fă rânduială în lucrarea lui Dumnezeu. Amin. Și fă rânduială așa cum zice Biblia. Vorbește, Doamne! Te iubim, Iisuse, că ne vorbești! Trezește-ne, Doamne!